Bună ziua și ne vedem la un nou episod din seria noastră de Minecraft. Și lângă mine e scheletul 5-6. Salut. Ok. Dați un like, un subscribe, click pe clopoțel și abonați-vă, bă! De mai nu. Aha. Uite, așa se vede ca diamantele. Așa, parcă am găsit diamante. N-am găsit. Dar vreau să găsesc o dată. Moartă. O găsești tu, nu eu. Pe moarte? Da. Pe ce joc fac? A, crezi? Moartă. Da, în gacha live. Da, habar n-am de ce mă joc jocul ăsta mai mult. N-am lăsat să vedeți Da, pe eu pe moarte. gacha live aveam skin-uri foarte calme. Făcute. Care îmi pare rău că mi l-am deinstalat. Mi-am pierdut toate costumele. O să pun aici o torță. Așa. Și poate o să intrăm și pe Tom. Sau nu, dacă e serie, nu intrăm. Am uitat. Găsesc moartea. Ok, filmează. O găsești pe moarte. Eu. O găsești pe noapte, o găsești pe moarte în coșul de gunoi. Uită-te un pic. Oh, cum Cioc de găină. Așa se ciudățel. creează moartea. Hai, ciudat. Băi, vezi că moartea varsă. Cum arată moartea când varsă? Ok. Da. Acum serios, moartea. Așa. Astea habar n-am cum. Așa de frumos. Am găsit gold, dar nu o să-l folosesc acum. Așa ghearele astea. Dar de ce nu găsesc diamante? Zi. Nu știu, dar nici nu-mi pasă. O să găsești, o să-ți fac în ciudă, găsesc 8. Am deja mii de stick-uri. Hai că ai tu mii de stecuri. Am 3 stick-uri și un bloc. Copilul lui moartea. Vrei să-l fac? Da. Copilul lui moartea. Spart torța, fac. Cum ar fi să găsesc acum diamante și să le sparg din greșeală cu pickaxe-ul de piatră? Aoleu. Ar fi ceva rău. A, da, diamante! Ce? La stratul, la minus 334 cu 11 cu minus 409. Uite-te un pic. M-am dus să-mi iau pickaxe-ul. Fiul lui moartea. Calm. Da. Bă, nu te cred. O să vedeți și voi ce o să fac la urmă, oameni buni, nu? Că acum îl fac pe fiul lui dracu. Vorbește frumos, că o să primesc bani. Și după Sorry. o să primesc bani. Sorry, da, chiar o să-l fac, da? Da, acum nu mai vorbi urât că primesc bani. Nu primești bani. Dacă înjuri, nu primești. Știu. Iron, cât e? Ok. Gata, imediat o să apară, mă crezi? Ghe. Să facă Familia. cunoștință ei singuri. Atunci am dus să-mi iau pickaxe-ul, am o droaie de mers, de diamant, pickaxe-ul de iron. De ce? Mi-am spart torța. Fuck. Gata, am pus-o la. Cu ce să-i pun? Așa sau așa? Așa sau așa? Cred că așa, nu? Așa e mai calme. Sincer, da. Ai, când ajung o dată. Filmează. Ouleu, Acum oricum. Are Bă, mască uite-l de... pe Jason. Da, chiar. Seamănă, da? Nici chiar nu. Deschis așa. Ai ceva cu colț? Dar ce mult îmi scade. Fuck. Ce-ți scade? Din hunger când sar. Asta știam de mult. Și eu. Hai că ajung și o să mănânc. Că mi-am mai pus mâncare la prăjit. Dar doar că de oaie sau de vacă. Cred că de vacă. Asta, pot vorbi.
Oarecum de porc. Sau de vacă, de oaie, nu știu. Am pus butoanele la fiert. N-ai voie așa. Ai voie așa. Deci am găsit diamante, bă. S-am făcut în ciudă? Nu. Tu o să găsești, dar doar că pe alt episod. Dar doar că la tine o să mai dureze, că trebuie să sap mult, că eu mi-am stricat vreo 10-11 pickaxe-uri ca să îmi găsesc, sau mai multe. Că mi le-am stricat și pe alea și de lemn, deci mai multe. Mi-am stricat vreo 15-16. Nu, ca nu te uita că efectiv este clar. Ok, deci mă uit. Adică mă faci drăgușor. Nu te fac tine. Oare de ce am luat butoanele cu mine? Să activez diamantele? Nu chiar, de ce le-am luat? Deci am găsit primele diamante pe seria asta. Și îmi trebuie, cred, ca să fac armura full de diamond, cred că îmi trebuie 25. Am revenit. Nu mai sări caracter. Sare singur. Acum trebuia chiar să mergem o draie de blocuri. Și să găsim diamante. Și o să le iau, nu o să le găsesc, că le-am v-ați prins voi. Efectiv este aproape gata. Da, bă, vrei să-ți mai fac o promovare? Cu vrei tu. O să-ți fac, dar mai încolo. Hai să le luăm, dar mai întâi să-și iau asta. Oare câte ați crede că ar fi? Eu aș crede că 5. Tu câte crezi? Nu, tu prezint așa. Habar n-am. Zi repede. 1000. Ai măcar 10, nu? Am găsit, deci, una. Hai să le pun, să le pun aici. Deci, una, 2, 3, 4, 5, 6, fix cât am zis. Stai să văd dacă mai ies pe lângă. Nu, 6, fix cât am zis. Deci am avut noroc. Gât. Uite, 6. 6 diamante. Uite și cum arată el. Da, uite, 6 diamante. Nice. Așa, diamantele, făcurgă cu diamantele, nu? Da, acum stai să repar cu cobblestone-ul care l-am. Am infinit cobblestone. Nici chiar. La cine e? Ok, acum cred că o să mai găsim diamantele la Sfânt Așteaptă. Adică cred că în al 8-lea episod. Urdă. Ai auzit? Ce-o zis? Urdă. Dar ți-ați place urda? Domnul, îți place urda? Să zicem că nu. Place? Mie nu-mi place. A, dar stai că am uitat să mă întoarce. Pardon. Dar nu-i pardon. De fapt. Am găsit raina, n-am crescut diamante. Fac, dar ce țeapă mi-am luat. Ok. Pune rotorța. Și să vedem, aș vrea să am 12 măcar. Și o să-mi fac full la diamant. Și o să-ți fac în ciură. Glumesc. Glumesc că nu sunt așa de nesimțit. Să zicem. Să zicem. Bă, dar o să îmi umplu inventarul la cât de multe chestii am.
Am prea multe lucruri. Măcar să-mi termin torțele. Ca să pot să-mi fac altele. Că am găsit o droaie de... din ăla... Am uitat cărbune. 1, 2, 3, 4. O să luăm pe alt drum. Acum, deja chestia așa și pe aici. Deci e bine că am găsit 6 diamante. Ok. Ce? Ce mai faci acolo? Bine, caut iar diamante. Că am zis că câteva episoade să fie numai cu diamante. Ca să caut. Înțelegi, domnul? Ok. Așa. Hop, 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 hop. Uite așa. Uite că fac screenshot. Da? Ok. Ca să le-ai salvate. Nie. Gen moartea, fiul, moartea și fiul. Așa se întâlnesc. Ok. Și vreau să se cunoască. A ieșit, nu? De. Crezi? De. Ok. Și? N-am mai găsit. Hai că o să fac și altceva. O să merg într-o mică aventură. Lavă! Vezi scoate diamante. Siguranță. Oare să mă mănânce pe mine în curișor și să caut? Da. Eu zic să o faci. Multă lavă. Domnule, dar eu n-am loc. Mă, îmi faci și mie loc? Mai încolo, doamne. Ok. Așa. Și? Mai e pickaxe? Da, am o droaie. S-a terminat să mai am asta. 6 diamante. Mamă. Să ieșim până aici. Fac, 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 fac. Voi. Am revenit eu, oameni buni aici. Nu? Da, lângă Barbasan Mafiot original de la... A, deci se pare că e doar lavă. Hai că stăm. Asta e, nu? Da. Pac, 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 pac. Nici nu-ți merge înainte, nu? Da. Încă mai am pickaxe, n-am numai 3. Ți-am zis să te duci. Și mai am pickaxe. Wow, yes! Câte o să fie? Eu zic că tot 6. 3, sper. E bine și 3, nu? Dacă Da. nu, dacă se văd așa, nu Una, cred. Bă, sper că sunt 6, acum recunosc. 2, Deci nu cred. Ok, ți-am zis să-ți dai spawn pe acolo. Bro. lasă-mă. Da, ți-am murit aici, termină. Și diamantele. Nici nu vreau să zic ceva. Mai bine să închizi gura. Îmi cer scuze pentru tine. Să-și mi-au măcar blocuri. Dar nu înțeleg cum ai ajuns lava acolo, că nu era chiar pe acolo, nu? Nu. Că n-ai spart blocul de jos, nu? Nu. Nu înțeleg. A venit lava peste mine. Nu e corect. Și acum trebuie să-ți faci din iron, nu? Ai iron? Am doar unul și cu aia am pierdut tot. Ți-aș da eu o bucată de iron dacă am fi amândoi, nu?
Dar când o să fim amândoi pe hartă, o să-ți dau iron să-ți repar pickaxe-ul, da? Vai, Da, mă? pentru asta mă duc în aventură. Coordonatele le știu. Hai că îmi dau spawn point. Să-l pe porchi. Care să-l înmulțesc eu. Porchi? Așa vrei să se cheamă? Mi-am pierdut 6 diamante. Nu, de fapt 8 mi-am pierdut. 8 diamante. Super. Super taci din gură. Scuze. Ce-am spus? Scuze că zic, dar sunt nervos. Sorry, dar eu n-am zis nimic. Vai, n-ai dita mai curtea. Hai să dau spawn point de aici. În caz. Nu. Spawn point. Faci screenshot la coordonate, dar asta e, oricum n-ai nimic. Sorry. Nu, dar nu trebuie screenshot. Le-am salvat. Le-am la chat. Nu, da. Aba. E trist. Gata, ai lăsat casa aia în urmă? Mă duc în aventură și când găsesc un stat și găsesc așa, mă întorc înapoi, că am coordonatele, uite. Uite. Ok. Minus 195 cu 66 cu minus 182. Acum apuc să un video. Oameni buni, prima dată cred că când mă apuc de un video o dată pe el pe episod, nu? Da. Prima dată, dar trebuie, că n-am mai filmat. Mama, hai că încep și eu așa, când încep și tu, nu-i problemă, nu? Ce nu-i problemă? Mi-am pierdut tot. Mă refer la mine, dacă încep Lasă odată la tine, că tu n-ai treabă cu mine. Mă refer dacă încep și eu un video, e problemă? Nu, dar acum taci, că mă apucă draci. Da, sorry pentru tine. Dar fix acolo Jur trebuia că- să fie lava, fix acolo, nu? Da, dar jur că am pierdut și 8 diamante. Și da, acolo mai ies câteva. Da, Dar n-am asta apucat să poți le să le iei, dar n-ai iron. Dacă ar fi să fim amândoi, ți l-aș da. Da, dar acum aș opri videoclipul și aș face ca toți draci. Eu fac asta. Nu Să fac. nu mă supără. Nu mai plec din cameră. Ca să nu mă apuci să mă bagi. Știi că glumesc, nu? Stai, tu glumești? Nu, dar eu fac ca toți draci. Știu asta. Dar acum mă abțin că pe episod. Sorry. Dacă n-aș filma, aș face ca toți draci. Și eu dorm ca... Deci acum nu mă enerva. Nici nu plănuiesc, fiindcă știu că o să-mi faci rău. Că eu pe prietenul meu, numărul 1, m-a enervat atât de tare de l-am înjurat de sănătate. Ok, eu mi-au un alt skin și încep. Adică eu nu sunt domnul cu mințel. Fac ca toți Dar mine. nici eu. Eram înainte. Uite un număr. Imediat încep video, oameni buni. Da, bă. Da, începe. Începe fix când am pierdut eu. Da. Sorry. 2 porci. Aș putea să-i mulțesc, dar n-am cu ce. Moară. Eu vreau să-i mulțesc, dar n-am cu ce. Deci, o să mor și iepurașul ăla. Iepuraș nemernic. Eden. Dar experiență. Bă, dar cum să mor? Începe. Cum? Am deja un stack, știi ceva de lei. Hei, salutare și bun găsit la un nou videoclip. Da, suntem alături de el, care tocmai ce și-a pierdut. Ai, tămere, mi-a pierdut tot diamante în lavă, am murit în lavă. Acum filmez, chiar acum. Trist. Da, mi-a pierdut în lavă. Tristuleț. Mi-a pierdut iron. De ce și voi că nu este trist? Normal că este. Deci nu vreau să vorbesc.
deloc. Ei, de fapt, în videoclipul lui trebuie să vorbească, nu? Chiar, dar na, tu nu prea. Ei, ba da, în amândouă, dar las... Bun, deci, asta e, sorry. Noi trebuie să Deci acum hai să găsim un sat. Dar noi am ajuns la un sat părăsit, Tu, dar eu nu. fiindcă am lăsat chestia aia în urmă. Și acum am văzut prăpastia asta. Care dacă mă arunc în ea, nu o să mor fiindcă e apă. Dar nu mă arunc. Și acum hai să ieșim, dacă nu e zombiul ăsta la mine. Atacă-l! Bă, nu-mi face nimica! Trebuie să te atac eu? Trebuie să te atac eu? Trebuie să-l ai ca animal de companie. E zombie? Nu pe porc. Sau pe câine. Da, nu mă refer la un câine, mă refeream la un zombie villager, nu-mi făcea nimica. Ok, nu uitați de like, subscribe și... Și... de... Taci. Nervos. nervos, așa că nu vorbește nici pe lui. Ba da. Oh, ca? Ok, am găsit o 8 pădure. diamanti pierdute. Sper măcar acolo să fie încă 3. E un pickaxe măcar. Mamă, dar nu mai am mâncare. Nu te mai plânge, că mi-am pierdut 8 diamante și mi-a pierdut tot. Scut, tot. Mâncare. Las mâncarea aia. Da, n-am cum să las. Am pierdut 8 diamante, e mai important. Ca am înțeles că 8 diamante. Că aici am spart eu. O să mă te... M-am speriat. Mai bine murești tu în lavă. Mă, dar ce-ai pățit? Din cauza diamantelor ești așa? Ei, am pierdut tot. Am înțeles că ai pierdut, dar nu trebuie să fii atât de supărat. Oameni buni, criză. Criza lui. Sorry pentru tine, trebuie să zic asta, dar... Da, ar vrea să facă tu dragi. Hai, oprim videoclipurile și gata, vă jur să-mi place. Dacă tu tot vrei așa. Și am ajuns aici la final din nou. Dar știi cum să... Da. Cum să pierzi diamante în stil lavă. Chiar devii puțin enervant. Am pierdut Da? Lopată. Ok, ne facem acum o lopată. Lăpățică. Așa. Lăpățică. Și acum și... Ok, ne aventurăm. Am multă carne. Trebuie înainte să... Și stau video 700 au postat un video. Ok, înainte să plecăm trebuie să fac ceva important. Să pun carnea la făcut. M-am scăzut din inimii. Să pun carnea la făcut și noi o să mergem pe acolo. Ok, băi. Prin, da, aventura strigați hura! Deabă. Dea. Mai că-i strigați hura pentru el. Dea. Nu prea se bucură oameni buni, nu prea. Păi nu e de principiu. Diamante pierdute. 8. Deci 8. 8 diamante pierdute. Tristuleț. Tristulesc, că dacă tu ți-ai pierde, îmi pare că îi faci ca toți nemții. Eu aș face ca toți dracii. Oleu, Dar tu ca toți nemții. Ca toți ce? Tu ca toți nemții ai face dacă îi pierde și eu ca toți dracii. Amândoi. Adică mai rău. Am vrut să fac parcur, dar am putut. Bluebird. I-am făcut 4 așa. Hai să-mi iau așa pâinea asta să mănânc. 3 avem 6. Dar ce nu-mi place că am pierdut. Mama, avem de mâncare. Am făcut Hai, noi o să mergem în aventură strigați hura. Nu știu de ce, dar lăcrimez. De ce? Habar n-am. Ok. Dar nu, cred că mi-a intrat ceva în ochi, acum e serios. Sau am pus mâna în ochi, dar știu că nu lăcrimez din cauza că ai pierdut, e clar, nu? Păi știu. Dar ar fi ciudat.
Bă, stați puțin, oameni buni. S-a intrat ceva în ochi. Am mâncat cu ochii. Chiar că doare un ochi. Hai că nu știu cum se comportă. Nia. O să-mi fac mii de pickaxe-uri de lemn. Cum se duc coordonatele astea. Acum și mi-am umplut inventarul. De pickaxe-uri. Da, deci o să mă duc chiar în aventură, dacă găsesc diamante, asta e. Stai, deci zic coordonatele, ține minte, Hai că le țin minte. Nu faci tu chestia aia. N-ai voie. am voie, Băi, am voie, n-ai voie pe survival. am voie, N-ai voie. am voie, asta e o serie. Stați puțin, oameni buni, problemă. Măi, n-ai voie. N-ai voie o serie, dar n-ai voie să faci asta totuși. Ok. Ai terminat jurul? Nu. Ok, oameni buni, revenim. De ce Ok, și am revenim? revenit. Și ai revenit? Am găsit o chestie din asta, iarăși, oameni buni. Am zis că aventura strigați, hura e bună. Aventura, pierdem diamante. Mă. Hai cu chestul, hai cu chestul. Chestul. Hai. Yeah. Vreau un sat. Mi-a dat chestul gol. Eu nu o să trișez și o să bag cheat-uri. Nu o Cum să fac eu, bag dar cheat-uri. nu înțeleg. Ignoră. Mi-a dat gol. Ăla. Oare cine Bun, revenim. Bun. Și la voi revenim. De ce? Ok. Știu. Am revenit. Și Am revenit cu o bucată. Am trecut de-abia 3-4 secunde. Iron de-abia și de-abia ne-am aventurat. Mamă, și cât iron. ce era să pic. Te enervai iarăși? Normal, făceam iar că toți nemți. Da, de parcă e Mai tot. frumos. Da, mă țin. Îmi primesc copyright. Nu-ți primești. Știu. Păi, Îmi primesc cu avertizare. Ca să nu mai facă toți dragi. nu primești. Știu. Păi. Ok. Oameni buni, am vorbit și noi acolo ca oamenii mințești. Am. Așa, parcuriți de mic. Fac parcurul. Naibii. Aoleu, ăsta e nervos rău. Ok, am luat 9 bucăți de iron și deja mi-e foame. Hai să mănânc cartofei ăștia și mă uit la apus. Hai că îmi dai mie de mâncare. Hai că da. Hai că m-am întors pe casă. Da. Dei. Voi, Chiar dacă am 4, mi-am dat set de habar n-am de ce. oare cum o să arate dragonașul? Nu știu, dar cred că Am m-am omorât. învârtit în cerc. Bă, asta e turmă de oi. Cred că m-am învârtit în cerc. Deci, hai să urcăm muntele. Iarăși credeam că să pică în apă, oameni buni. Adică să piși pe lângă? Da, erau mulți. Păi bucuria mea, dacă pici. Cam în apă. Dacă picai și mărei. Mă, dar ce-a pățit băiatul? S-a Băiatul. supărat. Am pierdut diamante. Asta înțeleg. Asta înțelegi? Pe pisici înțelegi. 182. Așa, nu invers. Da, dar e greu Nu s-a să... apucat de plouat și de nins. Hai că s-a apucat. Water clear. Îl omor pe Ruben. N-am zis fără Ruben. E o serie tot o fac. Cu Ruben? Da. Dacă faci asta chiar că-ți dau bani. Da, nu-ți permit. Dar am putut multe. Ba, nu-ți permit că și Băi, era cât pe ce să mor. nu-ți permit că eu șef. Mamă, Era cât pe ce să mor. știu. Uite-te Păi un mori. pic. Ba, da, Iarăși era cât pe mor ce... că e bucuria mea. Stai că aici știu zona. Aici am fost. Știu zona. M-am învârtit în cerc așa că am decât să merg în Ai. pădurea asta.
să dureze până ce o să ies din ea, așa că să ne băgăm puțin pe creativ. N-ai voie. Păi dacă așa pot eu și mă teleportez la casă. Din ea. Păi n-ai Din voie. cauza asta, ca să ieșim din ea. A, păi atunci am și eu voie să mă Fă teleportez. asta. Hai să Fă mă asta, dar teleportez. n-ai voie înapoi să te teleportezi, da? La casă. Ok, revenim amândoi. Ok. Asta e ce vreau să fac, să mă bag pe creativ să ies din pădure, nu? Bueno. Da. O să vedeți episodul pe a meu, nu? 95. 25. Unde n-ai băi casa mea? Ține minte că nu pot să fac așa. Ok, ai oprit filmarea puțin? Pe pauză așa? Aaaa, n-am oprit eu. Stai, gata, Stați gata. puțin, oameni. Stai că știu că am greșit. Bine mea. Hai zi. Stai. Deci, ține minte minus 100, nu, 195. 195? Da. Ok. Zi. 195. Eu am găsit un sat. Trebuia să-mi dau așa, da? Nice, nu? Ok, cred că am scris-o bine. Ia. Te-a teleportat? Fix în casă. Fix în curte. Am un schelet cu armură. Ok, și am revenit când eram pe creativ și mergeam ca să ies, am găsit un sat și am zis de ce nu. Le întorc fundul la schelet. Ihi. Asta e nu... Pat, dar n-avem nevoie. Vreo fierărie. Hai că am revenit la casa mea. Nu sos. Am o trei de chestii. Interesantă idee. Ok, nu le închid ușile. Mă duc să iau, coleg piatra. Ok. Că mi-am pierdut toată piatra. Două sau vaci. cred că o am. Știi ce le fac eu vacilor? De Nu mă. obicei? De obicei le tai gâtul. De. Ai, ok. Niciun cufăr. Au apă aici. Vrei să vezi cum le distrug apa? Cum vrei. Cum le distrug apa? Una, două, trei. Să coleg diamantele iar. Păcat. Gata. V-am distrus. Nu mă enerva iar. Așa. Te provoc să nu mă enervezi iar. Păi nici nu vreau. Bun, avem inventar plin aproape de Ai! Ce m-am pălit. să golim, deci degeaba am făcut asta, oameni buni. Păi, Mă duc să coleg iron. s-a blocat. Lasă să blocheze. Gata, am mers. Ok. Oricum nu era problemă. Nu mă lasă, gata. Hai să coborăm, să luăm diamantele. Filmează. Cufăr. Cuferic. Hai că nu e gol. Hai că... Hai că e gol. Hai că nu e gol, mai bine spus. Da, păi am voie să mă teleportez, dar n-am voie să mă Dar doar teleportez odată. acasă. Ok. E n-ai în golem, deci să am grijă. Fac așa. Cred că am trecut de iron. Nu știu ce fac. Iron. Trebuie 3 bucăți. Pot să-mi fac chiar. S-a băguit acolo. Mi-am pierdut și toți, îți dai seama? Ok, oameni buni, n-am mai vorbit, eram concentrat că era un Iron Golem. Și filmarea mea pornește. Așteptați puțin. Glumesc, nu pornește, era pornește. Oprește-o puțin. O pornește. Trebuie să imediat. vorbim Una, ceva 2, privat. 3, 4, Trebuie 5, să vorbim ceva 6, privat. 7, 8, imediat. Ok. Da, am crafting table. S-a umplut inventarul meu.
de chestii. Ok, oprește. Avem o fierărie. Hai că trebuie chestiile înapoi. Hai, imediat. Oameni buni, m-am plimbat, am luat niște pâine și am găsit o Imediat o să fierărie. închide. Hai că mergem la fierărie. Fierărie. Sper să nu fie gol. Ia. Acum tu sper să fie gol. Pentru tine, da, gol. Gol. Așa, am o cască, 2 bucăți de iron, pâine, perfect. Căscuță, 4 bucăți de iron, perfect. Acum sunt full iron, pot să zic. Full iron. De fierărie ms. Acum, hai să vedem. Mustang. Oameni buni, ce mai găsim pe aici? Ce cred că am fost? Da, am fost. Acolo am stricat. Deci am fost. Hai să-mi punem asta. Aoleu, oameni buni, nu știu pe unde n-am fost. Aici n-am fost. 2 paturi, asta înseamnă că dăm 2 villager, revenim. Revenim și la tine. Imediat stai să-mi fac pickaxe-ul și să-mi colectez diamantele și după revenim. Urmează. Okay. Televizorul nostru s-a stricat. Au. Și m-am belit rău. Au. Și m-am belit rău. Au. Televizorul s-a stricat, ai auzit? Cred că invers o să mergeți așa. Nu, așa. Hai cum am zăpăcit. Urmează. Că poți să oprești puțin? Imediat. Vorbim în privat. Vrem să vorbim ceva în privat. Imediat. Cred că mă merg mai rapid. Să le iau și după gata să oprești și să zici ce ai de zis. Deci să fac ceva. E important. Tu perci? Nu. Castraveți. Mai important. Televizorul nostru s-a stricat. Și am găsit o groapă și alt sat. Ce creativ. Nu știu de ce, dar cred că e același. Dar de ce creativ? Încă trebuia să mă duc de aici, dacă Nu ai voie. cred că e același. Deci... Degeaba faci serie. Nu, degeaba, cred că e același. Cred că e același, uite. Da, e același. Sunt. Asta plavă. Am recuperat aer, nu? Măcar. Și toțile. Să-ți mai arunc din pickaxe-uri. Da, bă, le piatră acolo. Așa. Hai să fac parte, nu mi-a avea țeapă. Nu. Fac. Cărbunul e bun. Ia bă diamantul ăla odată. Nu cărbun. Nu vreau să-mi iei diamant. Bă. Da? Nu vreau să-mi iei diamantul. Bă. Bă, creștine. Diamantul contează mai mult. Erau numai... Hai să zic cât erau acolo. Deci, erau așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 erau. Păi, adică... urât. Dacă nu-mi dă diamante. Mor dacă nu-mi dă diamantele. Înțeleagă ce-mi fac. Ce-mi face? Du-te în pisici.
Mai oprești puțin filmarea? Stai să-mi construiesc un crafting table repede și un chest. Scuze. Săro, dar ce să fac? Televizorul s-a stricat. Un chest. A, dar nu trebuie să am spațiu. Inventory. Încă sagă. Ok, oameni buni, am găsit una din asta, iarăși. Bloc așa. Astea portal. Ala portal 1. Era să mă ard și să mor. Cam așa era, oameni buni. Și avem aici ceva. Măr de aur. Asta ca să... Nu, cheia ăla nu. Băi. Nu știu ce să zic, dar uitați-vă un pic aici. Uitați-vă la asta. Mai avem, aici putem să facem în curând. Cele 3 diamante. Bravo! Am pierdut-o. Hai că revenim imediat, că vreau să-mi zică ceva. Ok, gata, am revenit. Deci... Am revenit și o să luăm tot ăsta. Bine. 9 bucăți. Mami, 9 da, bucăți. Babi. 9 bucăți. Era smart. Ok, oameni buni. O să luăm blocul acum. L-am luat. Ok, revenim. Fix acum trebuie să ieși. Hai ca să tăcem gura ca să nu vină aici. Tu ai pornit? Îi puneți. Ok. Ignorați. Ok, avem 18. Am 18 gold FPS-uri. Revin. Deci acum nu mai sunt supărat. Sunt fericit. Mi-am luat. Măcar 3, nu? Da. Dacă nimic, mai bine 3. Am durut prea mult. A postat, mă doare degetul. Poate găsesc la stratul 500, poate găsesc la coordonatele 300 minus 380 cu 11 cu minus 500. Ok. Și mă duc în spate dacă au luat diamante. Nu. Cărbune. Da, mai găsit sat? Sat nu. Nu, eu. Ok. Dar asta nu are fierărie. Păcat că are cu ferărie poți găsești diamante. Dar chiar leacă. Luăm o leacă de Paul. Deci, stai, facem așa. Dau spawn point. Am dat. Acum fac așa. Ce fac? Mickey Bubab. Ține minte minus de ce mai faci 296. 296. 296? Da. Acum zi tu. 296. Mai ține iar minte, că am greșit. Aba.
Acum zi. 296. 96. Ai pus stop? Thank you. Nu. Mai avem ceva de discutat. Mor iar. Avem o chestie de discutat. Am pierdut. Am murit. Du-te în... Avem ceva de discutat. Am murit. Da, asta e. Asta e. Mi-am pierdut diamantele tot. Iarăși. Aba, nu, diamantele nu mi le-am pierdut. Deci mi le-am dus. Inclusiv m-am dat pe creativ. În afară, diamantele nu mi le-am pierdut, dar mi-am pierdut celelalte chestii. Îmi vine să... Da. O să punem puțin stop. Tu. Dar i-am pus. Trebuie să pui și tu. Da, Să poți vorbim. să ții minte iar 296? Da, dacă pui puțin stop, avem ceva de vorbit. Acum. Acum zi tu. 296. 296. Atunci au pornit ca tontul lache. Uite-mi itemele mele. Aici au ajuns itemele. Le-am luat pe toate. Înapoi. Gata, le-am recuperat. Să pui stop acum? Stop. Am revenit și am recuperat și itemele fericit. Vine cineva? Tăpla fiind mare. Nu. Știu carne de zombie. Ce să fac cu asta? 4 carne de zombie. Satul ăsta îi de lutat, care se iau acum. Să-mi iau. Să zicem că mi-am. Ok. Ok, trebuia să-mi dau pe creativ ca să pot să ajungă de zonă unde nu-i pădure și am ajuns aici, am trănăsat. Da, să zici că la mine nu e oprită. Ok. Deci te aud abonații tăi. Păi știu. Revenim. Nu știu dacă e sat, sper. Sper că e sat. Da, e sat. Și da. Acum n-am ce să mai zic, o să luăm morcovii ăștia. Da, asta nu e sat, că nu e nimeni aici. Ok, revenim. Așa, filmează. Filmează? Da. Ce satul? Chest! Copac! Marș! Toate jos. Așa. M-am supărat pe jos. Ok, am văzut satul acum, când treceam în Ok. vizită pe aici, am văzut satul, dar nu văd ușa. Bravo, ce? Casa asta are ușă? Pâinică și sticuri. Îmi place. Așa. Măcar e ceva bun. Băi, câte ușă sunt? Câfă, mă? Nu știu. Bine, Avea și bună. hol ăsta. Ok. Așa ești la mine. Așa ești la mine. Adică așa ești la mine. Un hol mic de tot. Ai eu chest. Hai că e ceva. Asta Că e o noi trebuie să casă, mâncăm morcovi. o casă cu etajul cu un zombie. O să iau sabie. În caz de ceva. Mamă, ce buni sunt morcovi, dau mai mult. Uite. Oameni buni. Mâncăm morcovei. Avem nevoie de morcovi. Bă, tu tot aici ești. Că eu îți închid ușile. Te las să dormi.
Nu m-am închis cu tine. Hai, pa! I-am murit eu. Până la urmă. Ok. Dar de acum nu o să mai am nevoie de lemn sau ceva. Ți-e casa cu etaj, frate? Eu casă de etaj. Da, este. Cu tot la fel un mic hol și la etaj ca să te uiți și să niște scări aici, într-o parte. Ca eu să încerc să găsesc morcov. Am picat. Alo. Ce e aici, bucătărie? Bueno. Chest. Da? Azi că greșeam, am pus un chest. Un bloc și un chest. Greșeam, am pus un chest. Cum o sunat? Știi ce am găsit? Am găsit așa, deci lemn Chest. din ăsta. Pâinică. Am găsit dovleci. Ok, Și am mai găsit și iron ingot. Mă, nu te mai fui. Am mai adus tot uit. Uit mereu, scuze. Nu, nimic. Oh, cam. Bă, asta are casă sub pământ. Are bunker. Bunker sub pământ. Da? Și la bunker am găsit lemn și pâinică și un cartof. Perfect! Cartof? Da, îi dau la porc ca să-i înmulțesc. Îi adun și îi înmulțesc. Și chestiile inutile Da, le eu pun. zic să iei morcovi. Dar morcov nu știu dacă au. Am lăsat niște chestii inutile. Dar casa asta n-are numai Chiar și eu bunker. trebuie să îngolesc inventarul. Eu mi-am lăsat chestii inutile. Îngolesc. Bă, dar asta e casă din aia mai blană. E blăniță Ca să cu... îngolesc. Asta e Deci casă ce cu... n-am nevoie? Asta e casă cu bunker. Am picat de 2 ori. Casă cu bunker și... Bă, de 3 ori la rând, pic. Așa. Știi. Nimica. Bă, nu te mai fuit. Mamă, nu mai știu ce mai e în satul ăsta. Dacă l-am explorat, așa că să revenim. Bun, deci... Deci ce? Deci... Vezi că filmez. Știu. Încă. Te-au dat abonație. Uite, gen așa, gen turnul și la ce te referi. Oameni buni, nu știu ce e chestia asta, dar o să intrăm înăuntru. Vorbești cu oamenii? Și cu a mei și cu a tăi. Ok. O să iau patul ăsta albastru. Pe unde să intru? Am luat patul albastru. Ziceați-mi pe unde să intru. Block of Squarts. Help me. Help kill me. Aoleu, Sără. Bă, nu te mai fui. Să nu pot să stau nemișcat. Am o boală. Revenim. Mă cap, nu, serios, chiar nu te mai mișca. Iron. Chestii, am găsit iron. Pickaxe de iron și 2 săbii de iron. Și 3 săbii de iron. Ești nebun? Bă, jocul ăsta vrea să mă îmbăcățească. O să-mi las lemnul și chestiile astea inutile. Adică copace. Până să-l transform în pâinică, dar nu acum. Și are și etaj. Abanare. Pisici. Da, și așa. Bă, dar episodul ăsta are aproape o oră. Nu, ca? Nu m-am așteptat la asta. Nu m-am așteptat la asta. Puișor, bă, puișor. La asta cred că am fost. Da, am fost. Mamă, câtă... Face și golemul. Acum vede că dau într-unul... Uite, emeralde! Nice. Nice. Pâine. Ok. Bă, dar am noroc. Satul ăsta e bogat. Bro. Asta am fost. Acum înțeleg de ce porcii preferă morcovi, îți dau mult. Vulpi. Nu te cred! Ce-a făcut vulpița asta? Ce drăguț.
Nu te cred. Pisiobor? Nu, că nu-ți dă nimic, oricum. Ba da, Ce? îmi dă lână. Hai că-ți dă lână. Am revenit. Da, nu trebuia să știți ce s-a întâmplat. Un câine a atacat pe cineva, nu? Da, un copil. Criminal. Câinele criminal. V-am zis și vouă. Da. Urât pentru acel copilaș. Mhm. Vrei să omor vulpea? Nie. Bă, dacă te mai pădurea, nu mai ies de aici. Nu știu dacă am fost, da, am fost. Da. Case. Sus. Sus. Am prea multe chestii, prea multe saturi. Stai cum mă uit acum prin satul ăsta, să dacă merită, da? Da. Ok. Emeralde. Ok. Poți să ții minte... Ai, Știu. până să... Bueno. Deci până să... Ții minte... ții minte 195? 195, bueno. Ok. Zi. 195. Minus Unica? 100... Am un bățel. Am 200 de pâine și un măr de aur. 68 cu minus 190, să zicem. Emeralde, mă bucur, mă crezi? Da. Însar pe gheață, cum era să existe? Un sar pe gheață. Uite ce am să... Deci, 3 săbii de diamond, de diamond, iron, Okay. emeralde, iron ingot. Asta. O să pot să... Da, ok. Să fac chestiuțe care nimeni nu știe de ele. Mă bucur că tu ți-ai găsit casa. Yes, party. Let's dăm party. Uite, am dublu pat. Asta e pat mare. Nia. E pat pentru 2. De pentru noi doi. Nu. Hello, darkness, my friend. Furcușor. Pentru că ești bun, cartofel. Cartof! Unde ce furie? Hai la mișcare. Da. Porc nimernic. Dar nu-i mai da nimic. E obraznic. Cred că... Așa. Hai jos. La mine, nu? Hai, vrei la mine? Dar stai să-mi las chestiile bune. Oare porcul te vrea? Oare porcul te vrea? Mă vrea. Sper. Sper că da. Sper. Poate. Nu te vrea. Că mă vrea. Mema. Nu mă vrea că te vrea, că te rupe. Șalala. Tralala. Parara. Facara. Michi, buba. Mamă, dar nu mai scad din pădurea asta odată. Bachi, bu, babu. Michi, buba. Mamă, mai scad din pădurea asta. Dau rage aici, dau rage. Te îmbrăcine Gucci sau fuci? Gătea bă inventarul. În caz că mă doare la bască. Nu zic că pe aici am fost. Eu dacă mor, mă doare la bască acum, că am chestii rele. Bachi, bu, babu.
Hai de aici. Ok, am revenit în zona asta, dar în caz că nu știți, nu e să ne astupăm aici. Așa. Da. Să ne facem o casă. A devenit de 1 oră și 15, 16. Ții minte... Nu. Aia o dată și atâta. Ții minte 824? 824, bine. Oameni buni, noi încercăm să ne facem o singură cameră micuță. 824. Dar n-am zis să zici acum. Eu ți-am zis. Ok. 824, oameni buni. 824, ții minte? 824 îl țin. Ok. Nu se vede? Mă aruncasem aici jos, oameni buni. Grip. Scheletul 5-6. De ce m-am aruncat? Acum zi. 24? Da, Ok. bravo. Buchi, bachi, bu, ba, bu. Acum am mai făcut să zic și eu. Mickey, Machi, bu, babu. Mickey, Machi, bu, babu. Hai să lăsăm aici. Bărcuță. Ca oameni buni, ne facem aici o mică căsuță. Mă vroiam un paianjen. De vrea. Ce vrea, dar nu. Ca oameni buni. De. Să vezi să iau 2 bucăți de drept. 2 bucăți, să stup apa. Hop, hop, stup o stoară. Încercăm să ne facem căsuța. Oameni buni. Tu, dar eu nu. Păi da, că tu ai făcut-o. Ca oameni buni. Și uitați-ne, aproape e gata căsuța. Cum ar fi... Adică acest episod parcă e un live. Nu crezi? Aproape, da. Mamă, nu, o fiu, mai bine spus. Oare tot să mai merg. Ce m-am speriat. Oameni buni, o să ne băgăm aici la construcție. 20 grade deja ne-am băgat. Cât mai merg în jos? Nu știu, dar eu am destule pe cap. Hai că știu eu să fac o casă. Aoleu, oameni buni. Hâț și cad. Oh, hâț e bine. Am găsit iron. Nice. La stratul 5 am găsit chestii bune. Bedrock, nu mai pot. Asta e, nu? 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, uite înapoi. Acum încep cu piatra. Ok, imediat ne terminăm casa, oameni buni. 1, 2, 3, 4. De fapt nu e piatră. Ai, de ce am pus asta? Și am luat cu 44, o să mai minăm noi. Aici în față îl rupem 2. Mergem cu torțele așa tot înainte. Hai, stai, am pus un euro. Ok, oameni buni. Ignorați netul de pe fundal. Da, revenim. Adică revenim, poate tu. Buchi bachi. Ok, am revenit. Nu, asta așa, asta așa. Buchi bachi bu ba bu. Poți să dați puțin? Pot să-mi fac din iron sau mere din iron. Ce să-mi fac? Cam de toate, full armură, deci nu știu ce să-mi fac. Niciuna deocamdată, că merele n-am nevoie. Ok, zona bocuită, da. Da. Eu credeam că n-am să-mi fac o ușă. Am 3.
Și o să mai avem nevoie. Ții minte mai lasă-mă 182? Nu-ți mai țin minte. Ok, hai. 100 cât? Hai, dai ultima oară. Haide, zi. 195. 195. Zi. 195. 192. Te-am prins. 195. Ok, și am revenit. Ok. Salut. Hai că am scris cum trebuie. Scheletul. Nu m-am teleportat, cred că bine. Ba da. Gata. Și acum hai să ne facem chesturi. Dacă ne-a rămas pentru chesturi, sper. Sper că ne-a rămas pentru chest. Oameni buni. Unde e chestul, mă? Și tot într-o? Chest. Eram la WC. Chest. Urât, trebuie să mă duc Buchi la tăiat pachi de bu copaci. babu. Urât la tăiat. Acum ce să mai fac? Vrei să închid vrei să închid video Da. de o oră și 6 minute? Sau să Era o zi și poate două să-l încarci. Ha, Doamne, încă suntem și la țară și da, și nu-i semnal bun și se încarcă greu. Da, mai ales Și din că nu păcate- suntem fix în cealaltă casă, care nu prea are semnal, așa că ne-am luat Da, și din păcate o să vedeți în urmă cu 2 zile videoclipul. Au, Doamne. Sau cu 3. Mă așteptați puțin. Păi. Așa, și dacă ați uitat, vă mai reamintesc o dată like, subscribe, click pe clopoțel și abonați-vă dacă nu sunteți abonați. Aveam chest acolo. Vai, ce bunus. Bun ca noaptea. Mai bun decât noaptea. Hai că... Da. Nu-i bine. Mi-am riscat o bucată de lemn, dar nu-i problema. Acum luăm chestul ăsta, că oricum e gol, că l-am golit. Ok, ați făcut chestie. Și acum îl punem aici. Vreau să craftez Și ceva. acum Câte armură de craftăm diamond? un chest și facem double chest. Dar câte diamante am? Dar stau mai jos, fac. Hai să mai minăm. Da, oameni buni, aici ne vom pune primul pat. Și... Da, hai să ne punem aici. Buchi, pachi, bu, babu. Așa, asta ținem și de Buchi, aici. pachi, bu, babu. Așa, stai puțin și nu te mai făi, ai uitat? Da, și să știți că până nu se postează, până nu se postează acest videoclip, nu o să mai postez din serie. Că dacă nu, o să vă încurcați. Dep. Ok. S-aș putea. Să le postez odată? Pe toate? Nu. Nu. Ok, oameni buni. Bă, dar nu ți crezi că am filmat 2 ore și 8 minute. Buchi, bu, Băi, babu. nu mai știu... Da. Oare cât e ceasul dacă tot așa? Bă, 2. Două. O să mănânc? Eu mănânc pâinică, ca să bogat. Scuze că Este cam răgușit. Ok. Eu filmez. am obicei prost. Nu mă judeca. Bă, chiar nu te mai făi că nu se aude nimic, nici pe tău, dar nici pe meu. Știu, dar ce să fac? Dar trebuie să nu mai... Ok, asta se face rapid iron-ul și cât se face, ce să mai facem prin casă? Nu O știu. să facem chiar acum, deci hai să ne uităm prin casă. Avem iron ca să ne facem flint, da. Ne-am face... Dar știi ce aș face eu? Aș face full iron. Ok. Mă joc la ușă. Oameni buni, mă joc la ușă. Vreau să vă arăt un bug. Gata. Bug-ul și nu mai pare că e ușa. Și când ies, gata, e ușa. Oameni buni. Nu știu bug-ul. Da, toată lumea cred că o știe. Mamă, dar hai că mă încurc cam mult. Cine nu știe înseamnă că... Iron. Cine nu știe bug-ul înseamnă că nu-i
profesionist de Minecraft, adevărat. Da, am 10, 13 iron o să am. Nice. Hai că să-mi fac câteva mere de gold, să-mi fac mere de gold. Cum vrei? Ne, că am unul deja. Eu să-mi craftez un armor stand, cumva. Hai că mai avem 2. Cred că pe al doilea episod. Cred că pe al nu știu câtelea episod. Mai este un ironic. Mă, ironicule, vină încoace la tata. Așa, ironul este aici. Da, cam asta este casa noastră. Hai să ne ducem puțin la crafting. Dar tu că la episodul 2 cât e timp? Stai puțin. Cred că de o oră. Oricum o să... Hai că e de o oră. Ok, și cam acesta a fost episodul. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! 30 minute! Pa, pa! 3 diamante. Cum era să mi-l șterg acum? Fa, mamă, dar ce tofrecai. Tofrecai la botic. Da, că am făcut destule chestii. Da, păi eu l-am de o oră. Da, Hai că mai continui. Mi-e foame. Un joc. Un joc. Da, Pe mine mă doare burta. de ce? În viața reală. Chiar ți-e foame? Nu, mă doare burta. Nu de la foame, că am mâncat doar. Păi nu. Stai să-mi dau spawn point, nu? Da. Set word spawn. Ok. Cine a fost cu scaunul afară? Ok. Și îl vom posta mai târziu, nu? Da. Deci acum ce o să faci tu dacă nu mai faci videoclipuri? Nu știu, tu ce o să faci? Eu mai continui. Eu vreau să mă uit, oricum am eu descărcat de 4%, o să mai las puțin, da? Da. Îmi place ce am făcut în jumătate de oră. Știi care o să fie numele Care? episodului? Aventura strigați hura. Știi de ce? De ce? Că ne-am aventurat mult, nu? Da. Dacă ai observat. Ne-am aventurat mult, așa că da, trebuie să se numească Aventura strigați. strigați hura. La tine cum o să se numească? La mine o să fie un nume mai lunguț. Știu. Ei. Da, eu zic, mamă. Da, strigă încă mai filmez. Nu, poftim? Încă mai filmez. Ok, dar noi chiar vorbim. Acum că ne plictisim, nu mai avem ce să mai facem. Da, o să mai postez. Da, eu n-am cum. De fapt pot să fac un episod, numai că să-l postez după ăsta, să l-am pregătit, nu? Buchi, bachi, bu, ba, Merge și bu. așa, nu? Da, cum ar fi să fac un live de 5 ore. Adică ăsta s-ar numi live la cât de lung e. Aia nu e chiar așa de lung, o oră și puțin. Deci cum s-ar numi? Eu cred că s-ar numi episodul dau rage, fiindcă mi-am pierdut diamantele. Cam așa, Ok. nu? Merge. Nu? Da. Bă, da, vreau să văd. Ba, da. Bă, dar tu cât mai minezi? Un camer. Mamă, dar nu mai e pickaxe-uri. Wow. Da, da, mai am. Vin imediat. Ne vedem, oameni buni. Nu încheia filmarea cât plec. Lipsesc 5 minute. Ok. Da? Hai că mă duc. Ok, abonaților. Acum ce să mai facem? Hai să spargem. Oprește puțin filmarea, e urgent. Ok, răsturnare de situație. Suntem închiși în casă, să împingem. Doamne, hai că nu. Hai, Ok. revenim că peste o secundă. O să încheiem episodul. Ne revedem data viitoare. Pa, Dacă pa. mai ieșim de aici. Ok.